Oameni buni, vineri, întreaga planetă a sărbătorit ziua îndrăgostiților. Desigur, sentimentul nobil al iubirii nu le ocolește nici pe vedetele noastre, care și-au pus întreaga imaginație și creativitate la contribuție pentru a compune niște declarații de dragoste absolut surprinzătoare. Desigur, toate astea s-au petrecut la sugestia colegului nostru Vlad Mogoș. Ce legătură au tancul Camila și pătrunjelul cu amorul? Aflați chiar aici. Ca de Valentine's Day, testăm vedetele să vedem cât de creative, dar mai ales cât de îndrăgostite sunt ele. Am aici mai multe bilețele cu mai multe cuvinte pe care ele vor trebui să le folosească în declarațiile lor de dragoste. Haideți să vedem ce iese. Vă rog frumos să extrageți un bilet de aici, fiecare câte unul, da. Bun, Mircea, ce ai tu acolo? Citește-mi, te rog, acele cuvinte. Pătrunjel, tang, cămilă, divorț, aparat dentar. Iubirea mea, știu că îți plac mult sucurile sănătoase, așa că o să-ți fac un suc verde cu pătrunjel și am să-ți-l aduc cu tangul, să fiu sigur că ajunge la tine. Și dar chiar noi dacă... stăm în Bragadirul, departe, mai da, sunt. Are de mers tangul, nu? Da, munți, băi, trebuie să treacă pe acolo, prin gro, prin tot felul. Chiar dacă la un moment dat ai avut aparat dentar, eu te-am iubit oricum. Bună, asta foarte bună declarație. Face iubirea dintr-un bărbat. Și dacă merge, chiar dacă mergem des în Dubai, n-am reușit să-ți oferi inelul pe o cămilă. Și dacă tot ai acceptat, nu va fi niciodată vorba despre un divorț în viața noastră. Nu știm ce înseamnă acest termen. Murături, extraterestru, scandal, clepsidră, pitic. Când te-am cunoscut, m-am gândit dacă ești real sau nu, cumva ești extraterestru, în sensul bun. Erai atât de bun și de ideal. Și îmi place că dacă se lasă cu scandal, eu am ultimul cuvânt. Și că ai apreciat corpul meu de clepsidră. Deci eu fac o declarație de dragoste, dar vorbesc mai despre mine. Nu știu dacă v-ați observat, da? Spune multe despre ea, nu? Că-ți plac murăturile mamei. Și cred că în curând o să avem și un pitic. Ești ca pătrunjelul din ciorba mea de dimineață. După o seară agitată. Știi că sunt un tank care a omorât o cămilă odată după ce am divorțat de aparatul meu dentar. Important e că te iubesc. Fosilă, pirat, psihiatru, cașcaval și bobină. Când te-am cunoscut, am început să nu mai simt ca o fosilă. Îmi place pentru că mi-amintești de un pirat puternic. Și simt că nu o să mai am nevoie să merg la psihiatru. Și o să uit ce înseamnă o bobină. Și o să... mă gândesc și îmi doresc, mă fac să mă topesc ca un cașcaval pe pizza. Dacă... Crezi că spune, mă bucur că ai cașcaval, da? Merge și așa. M-am răspândit. Una singură era cu divorț și pe aia ai tras-o. Da, am nimerit-o. Păi știi cum e? Pentru cele căsătorite, băgați cu divorțul și invers, știi? Uite-te în cameră către soțul tău și fă-i o declarație de dragoste folosind toate aceste cuvinte. Dragul meu, în această seară mi-am scos aparatul dentar, special pentru tine. Pentru că îmi rămăsese pătrunjel și m-am gândit că nu era tocmai ce trebuie. Pe drum am rămas fără combustibil la mașină, am rămas în pana prostului, cum s-ar zice, și a trebuit să chem o cămilă care să mă ajute să ajung la tine, peste mări și țări, oceane. Pentru tot acest efort am avut nevoie de măcar un tank ca să pot să traversez dunele de nisip, oceanele pentru tine. Și de fapt am venit să spun de Valentine's Day că te iubesc foarte mult, dar uite aici actele de divorț. Ciucă, ia zi repede o declarație de dragoste, aparat dentar, pătrunjel. Da. Camila, tank, zi. Știi că nu s-a așa spontan. Am înțeles. Gata, s-a terminat declarația de dragoste la Ciucă înainte să înceapă.